Tare grea e viața asta, acum am sec înghit, nici n-a trecut pandemia că altceva a venit. Cum de s-a întâmplat iar asta? Nimeni nu mai credea zău, cine se gândea că după va urma ceva mai rău? Nu știu cum să o spun mai clar, fiindcă mă exprim greoi, dar e clar că în toată lumea toți vrem pace, nu război. N-am învățat din istorie, războiul este cumplit, doar suferința aduce. Am uitat așa rapid? Ne-am uitat tot străbunicii cât au suferit apoi și bunicii și părinții? Noi vrem pace, nu război. Câte mame trebuie să-și plângă copiii pe front plecați? Câți copii de acum vor crește, fără frați sau fără tați? Cât de greu e pentru unii, nici nu cred că trebuie să spun, și câtă lume să plângă din orgoliu unui nebun. Ne-au suferit destul bunicii, nu vrem să suferim și noi, nu suntem noi inamicii. Noi vrem pace, nu război. Și atunci o întrebare, dacă pace toți dorim, cum se întâmplă că ajungem să ne omorâm, să suferim? Câte mame stau prin vamă, în frică, nesiguranță, de ajutor au nevoie și de un gram de speranță. Câți copii vor face ziua pe drumul în viitor, n-or să vrea torți sau cadouri. Or să-l vrea pe tatăl lor. Câți bunici n-o să-și mai vadă nepoții crescând la bloc, câți nepoți n-o să-și mai vadă bunicii de acum deloc. Câți oameni în suferințe, câte lacrimi și cât chin trebuie să fie ca nebunul să se înmoaie puțin. Câți oameni să se adune și să strige toți puhoi ca să audă psihopatul. Noi vrem pace, nu război. Ce au făcut bieții oameni? Pe cine au supărat să te trezești dimineață cu orașul bombardat? Ia-ți rapid pe tine o haină, îmbracă-l pe ăla mic, pune ce ai în mașină, mișcă-te că nu ai timp. Plecați repede din țară, nu e timp de preparații, fără să-ți mai strângi în brațe părinții, soțul sau frații. Fără să te uiți în urmă în casa ta cea curată și să nu știi dacă oare ai să o mai vezi vreodată. Neștiind de ai să revezi locul tău, sat sau oraș, neștiind de ai să revezi pe cei dragi care au rămas. Și să pleci văzând cu ochii unde poți să te aduni și să speri cumva că acolo vei da de oameni mai buni. Să stai cu copilul în vamă, în ninsoare, în noroi, înghețat de frig și el zice... Noi vrem pace, nu război. Totuși ce îmi dă speranță, cât de cât pe jumătate, e că România ajută și o fac din bunătate. Ăsta e poporul nostru. Din puținul care îl are, ajută ca așa-ți românii, oameni buni cu suflet mare. Hai să ajutăm cu toții, fiindcă sunt multe nevoi, nimeni nu vrea suferință. Toți vrem pace, nu război. Hai să ajutăm cu toții, că și ei sunt la fel ca noi și au aceeași dorință. Toți vrem pace, nu război.